Suntem în data de 2 iulie 2014. Acesta este un stup construit de către moldovan Iulian de la Brașov. De fapt, un nucleu. Nucleul are un strat de grund și două straturi de vopsea verde. Și ceea ce vedeți este opera artistică. Nucleul e pus aici de marți sau miercuri, deci are 3 zile de ploaie și 3 zile de soare. Deci nu este unic. Capacul nu este unicat. Mai avem și alte capace. Și stup crăpat. După cum vedeți, Hai și aici. Asta, da. Hai să numărăm câte trebuie. operă de artă de la moldovan Iulian de la Brașov. După 6 zile de stat în soare și în ploaie.